jocurile. Mulțumesc frumos. Mama săptămânii, doamnelor și domnilor, este... doamna Loredana, felicitări, doamna. Te mulțumesc din suflet. Ca de fiecare dată îi simt acolo pentru mine și fiecare rând de încurajare pentru mine înseamnă mult. Le mulțumesc din tot sufletul. Topul fetelor. Mireasa săptămânii este... Maria. Felicitări, Maria. Da. Le mulțumesc tuturor pentru susținerea acordată. Și ce pot să vă spun, apreciez extraordinar de mult tot efortul pe care voi îl depune și sper să o ținem așa. Pe locul al doilea o găsim pe... Hatice! Felicitări, Hatice! Mulțumesc mult pentru absolut fiecare gest, fiecare vot și că sunt acolo mereu. Și pe locul al treilea este... Simona! Felicitări, Simona! Mulțumim tuturor că ne sunt aproape și alături și apreciem tot ceea ce fac pentru noi. Ești bine? Te doare potul? Așa, ele sunt fetele cu imunitate. Hai să vedem ceva frumos, frumos, frumos. Hai să vedem cum au nominalizat băieții. Facem o mică pauză, da? Începem cu Antonio, care o trimite în afara casei Mireasa pe... Irina! Te rog, Antonio! Irina, pentru că am auzit-o și data trecută că n-a ieșit decât o dată în ultimele 5 luni din casă și că este destul de greu pentru ea. Și vrei să o dea afară de tot. Nu de tot. Dar... Nu, a zis că vrea să... N-a ieșit niciodată afară din casă, adică la o plimbare, dar el s-a gândit să o trimite de tot la plimbare. Așa. Irina, ai o nominalizare. Mihai o nominalizează pe... Diana. Da, acest vot a fost în urma celor ce s-au văzut acum 2-3 zile între ea și Dani, niște certuri, niște neînțelegeri, niște reproșuri. De fapt. Nu mai vedem acest. Diana, ai o nominalizare. Doamne ajută să fie că mai mult. Felicitări, Diana. Roberto o nominalizează pe... Anemona. Te rog, Roberto. Am întors votul. I-ai întors votul? Da. De la data trecută. Nu se cere revenge în română. Vlad. O nominalizează pe... Anemona. Te rog, Vlad. Erau doar două fetele singure, Irina și Anemona, iar Irina este mai apropiată de noi și este de la începutul competiției și chiar o vreau în finală să ne fie domnișoară de onoare. Da. Două voturi, Anemona, un vot, Irina, un vot, Diana și mergem mai departe cu Andrei, care o nominalizează pe... Diana. Am ales-o pe Diana pentru că e diferată. Mi-au ales pe noi și am întors voturile. Adică în cuplu. Dacă ne-a ales sau a ales pe mine sau pe Simona, am ales și eu pe ei. Atât. Tu de ce ești așa veselă? Abia așteptam. Nu știam. Să pleci acasă? Să mă nominalizeze. Ah, ok. Ai așa fantezii să fii nominalizată? Da, mai la ei. Ce îmi place durere. Ești la egalitate cu Anemona. Aveți fiecare câte două voturi. Și nu ai imunitate. Intru direct. Adaște. Dani o nominalizează pe... Irina. Te rog. Din simplu fapt că am dat seama că nu prea se mai simte bine în casă. Tot. Bun. Irina, două voturi. Anemona, două voturi. Diana, două voturi. Fetelor, sunteți în cursă de eliminare. Yay. Toate trei. Super. Neavând niciuna dintre voi imunitate. Mă bucur. Voi nu?
Da, acum să știi, sincer, nu înțeleg. Dacă râzi nervos, pot să înțeleg, dar... Nu, chiar mă bucur. Ce te bucuri? Că poți să pleci din casă și... Avem foarte mare încredere cei afară, dar să nu ne facem absolut nicio teamă. Suntem și asta și dacă plec nu e nicio problemă, abia aștept și asta. 50-50. Dacă rămân, o să fie plăcerea mea. Bun, acum... Dacă plec... Să fii conștientă că sunt și multe grupuri potrivnice vouă care s-ar putea uni și dacă vreți să... Adică, nu știu, sunt multe... Posibilități. Spun, exact. După posibilități. Hai să vedem topul băieților. Mirele săptămânii este... Antonio. Da, mulțumesc din suflet, chiar nu mă așteptam, adică m-am crezut că săptămâna trecută să fie un caz izolat pentru tot ce am trecut cu Maria, dar le mulțumesc că văd ce trebuie și eu o să țin tot așa. Și pentru prima dată, mirele săptămânii. Da, chiar pentru prima dată. O să știi că ai responsabilități, adică nu e doar că te-au votat. Am văzut la ceilalți miri. Ce vrei să zici? Responsabilitățile. Aha, am înțeles. Pe locul al doilea... este Mihai. Felicitări, Mihai. Sunteți niște oameni minunați. Mulțumesc. Și nu mai ești mirele. Nu este nicio problemă. Și pe locul al treilea, cu imunitate, normal, Dani. Felicitări, Dani. Ca de fiecare dată vă mulțumesc din suflet tuturor pentru tot ce faceți în fiecare săptămână și să știți că am foarte mare încredere în voi. Știu că sunteți puternici. Irina, Anemona, Diana, sunteți în cursă. Top 3. Sunteți în cursă până săptămâna viitoare. Și vouă o să vi se alăture în cursă pentru săptămâna viitoare cei care au încălcat regulamentul în Casa Mireasa. Colegii mei au analizat foarte mult imaginile și au identificat agresiune verbală și amenințări. Adică au analizat, nu știu, inclusiv cu un psiholog, ca să vadă atitudini, tonalitate. Și s-a decis ca în cursa de eliminare să intre Roberto și Antonio. Nu mai ai imunitate în acest moment, pentru că, așa cum am spus, dacă cumva vreunul dintre voi e în top, imunitatea se ridică, este o încălcare a regulamentului. Atenție, asta nu înseamnă că nu ești mirele săptămânii. Tu îți vezi de mirele săptămânii atribuții ce ai, dar ești în cursă. Okay. În cursă, vă reamintesc, Irina, Anemona, Diana, Antonio, Roberto, unul dintre ei va părăsi Casa Mireasa vinerea viitoare, așa că puteți să votați. Votați concurentul pe care îl vreți în afara casei Mireasa. S-a terminat emisiunea de astăzi. Rose Party, take it easy. Luați-o ușor, nu vă mai enervați. Bucurați-vă de ce a mai rămas din această competiție. Weekend frumos, ne vedem luni la 14. Pe curând!